Sodoma și Gomora. Când s-a crăpat de ziua, îngerii au stăruit de Lot zicând: Scoală-te, ia-ți nevasta și cele două fete care se află aici, ca să nu pierzi și tu în nelegiuirea cetății. Lot, soția sa și fiicele, toți au fugit de teribila distrugere a Sodomei. Ce s-a întâmplat în zilele lui Lot se va întâmpla a Idoma. Oamenii mâncau, beau, cumpărau, vindeau, sădeau, zideau. Dar în ziua când a ieșit Lot din Sodoma, a plouat foc și pucioasă din cer și i-a pierdut pe toți. Oamenii răi au fost pedepsiți de Domnul printr-o judecată divină de foc. Căldura intensă a consumat cetățile rele și pe locuitorii lor. Însă soția lui Lot a privit înapoi înspre Sodoma ei iubită, călcând porunca îngerului și s-a transformat astfel într-o statuie de sare. Dacă a osândit el la peire și a prefăcut în cenușă cetățile Sodoma și Gomora, ca să slujească de pildă celor ce vor trăi în nelegiuire. Acesta este un exemplu vizibil a ceea ce se menționează aici. Biblia ne spune că cetățile se aflau în câmpia Iordanului, care este zona ce înconjoară Marea Moartă, odinioară o zonă frumoasă și exuberantă. La 1300 de picioare sub nivelul mării, acesta este locul cel mai de jos de pe pământ, o regiune foarte fierbinte și deșertică, ce a fost blestemată de Dumnezeu din pricina păcatelor poporului. Sodoma era îngânfată, trăia în belșug și într-o liniște nepăsătoară ea și fiicele ei, și nu sprijineau mâna celui nenorocit și a celui lipsit. Ele s-au semețit și au făcut urăciuni blestemate înaintea mea. Flavius Josefus, istoricul iudeu din primul secol, ne spune: încă se găsesc rămășițele acestui foc divin și urmele celor 5 cetăți se pot observa și acum. Un gând popular spune că cetățile au fost acoperite apoi de apele Mării Moarte. Însă dacă Josefus putea să vadă orașele în zilele lui, atunci și noi ar trebui să fim în măsură să le vedem, și acel nivel al apei s-a micșorat mult până în prezent. Hotarele cananiților se întindeau de la Sidon, cu mers spre Chezar, până la Gaza, și cu mers spre Sodoma și Gomora, Adma și Țeboim, până la Leșa. Descrierea biblică ne spune că orașele s-au extins, formând o linie în jurul graniței cu Canaanul. Nu erau grupate într-o singură zonă, cum unii ar putea crede. Mergând pe șoseaua Mării Moarte în Israel, putem recunoaște formațiuni deosebite, care sunt de o culoare mai deschisă decât teritoriile înconjurătoare. Acestea sunt orașele distruse până la cenușă de mânia lui Dumnezeu. Aceste orașe au fost mistuite de flăcări intense, o căldură supranaturală condusă de mâna lui Dumnezeu. Astăzi există o cenușă care este de culoare mai deschisă decât munții din teritoriile înconjurătoare. Cum se menționează în Biblie, aceasta este o zonă deșertică unde nimica nu crește. Cercetând formațiunile de aproape, putem observa structuri ce conțin elemente făcute de om, cum ar fi unghiul de 90 de grade. În ciuda faptului că edificiile au fost mistuite de foc, cenușa care a rămas în aceste orașe se compune dintr-un material mai greu, datorită conținutului de pucioasă sau sulf, și încă se conservă câteva din structura originală făcută de om. Această structură impresionantă se evidențiază ca o formațiune singulară, cu 4 laturi și înconjurată de un șanț adânc. Ne apropiem mai mult pentru a inspecționa caracteristicile neobișnuite evidente pe fețele formațiunii. Pe laturile structurii se observă vârtejuri în sedimente și este diferită de orice rocă sedimentară care normal se găsește stratificată. Aceste modele de vârtejuri au fost observate și în alte formațiuni de cenușă în orașe. Aceasta este dovada căldurii extreme de până la 3300 de grade Celsius când se produce ionizarea termică, când electronii se resping și se atrag, producând aceste tipare neobișnuite de tip vârtej.
În timpul lui Lot, această zonă a fost un cazan clocotitor de moarte și distrugere, produs de ploaie de foc și pucioasă trimisă de Domnul din cer. Ciudate anomalii se pot vedea aici, ca aceste fragile straturi ce se sfărâmă ușor când sunt atinse. Clădirile de piatră din cetățile Sodoma și Gomora au fost transformate complet în cenușă de focul mistuitor al Domnului. Dovada acestei distrugeri se revelează în anomaliile ipsosului alb în zonă, incluzând forme neobișnuite de materiale, ca tisa, ce nu se găsesc în alte părți ale țării. Inclusiv straturile de materiale alb și gri se pot vedea compuse din ipsos și cenușă. În timpul lui Ilie, în muntele Carmel, Domnul a trimis un foc intens din cer, mistuind altarul de piatră și sacrificiul, transformându-le în cenușă. Atunci a căzut foc de la Domnul și a mistuit arderea de tot, lemnele, pietrele și pământul, și a subt și apa care era în șanț. De asemenea, ni se spune căci Domnul Dumnezeul tău este un foc mistuitor, un Dumnezeu gelos. Când Domnul a dat drumul la un foc ce mistuiește transformând pietrele în cenușă. În perimetrul acestui oraș se pot vedea acest sfinx surprinzător care și astăzi stă în picioare. Era un simbol păgân situat în afara orașului și s-a pus pentru a proteja pe locuitori de orice primejdie. Sfinxul rămâne singular, ca o structură singulară cu o formă definită. Acest sfinx particular are o demarcare evidentă între baza sa și sol, fiind un alt semn al unei structuri făcute de om așezată pe sol. În continuare, vom vedea și alt sfinx. De la partea superioară, o mare parte de ipsos a căzut aici. Excedă în mod clar straturile alternante de cenușă albă, care este sulfatul de calciu, și cenușă gri, care este carbonatul de calciu. De asemenea, putem găsi cenușă liberă în praf, care s-a depozitat peste formațiuni. Cenușa este formată din carbonatul de calciu și sulfatul de calciu, ce vine de la clădirile de piatră calcaroasă și pucioasă amestecate împreună în timpul incendiului. În toate formațiunile, materialul poate fi desprins ușor, prin cea mai ușoară atingere. Privind de-a lungul străzilor orașului, putem vedea forme create de om, care nu se găsesc în natură. Aici vedem un edificiu cu laturile pătrate sau unghiuri de 90 de grade. De pe partea opusă, putem vedea aceeași structură simetrică și unghiuri făcute de om. Putem vedea resturile zidului ce se întindea în afară, în unghiuri de 90 de grade. O dovadă în plus a construcției făcute de om. Aici putem vedea ferestre pătrate ce sunt vizibile în pereții structurilor ce ne dau o viziune despre trecut. În panorama orașului, în căutare de semne ale locuitorilor antici, putem vedea în prim plan un turn în formă cilindrică situată în marginea orașului. Resturile au suferit mult în ultimii 3500 de ani. Eroziunea vântului și a ploii, dar chiar și așa există aici profilul străzilor și clădirilor făcute de om. Aici avem în prim plan o formațiune conică ce stă pe o înălțime. La mică distanță vedem alta asemănătoare. Când luăm o imagine panoramică a întregului oraș, putem vedea la distanță o ușă în formă de arc ce are o formă simetrică chiar și în zilele noastre.
la vederea pucioasei sării și arderii întregului ținut, unde nu va fi nici sămânță, nici rod, nici o iarbă, care să crească întocmai ca la surparea Sodomei, Gomorei, Admei și Țeboimului, pe care le-a nimicit Domnul în mânia și urgia lui. Mai multe anomalii sunt găsite în orașe. În acest caz, avem o bucată mare de material întărit pe care l-am spart ca să-l analizăm și găsim material preîncălzit înăuntru, inclusiv cristale de ipsos create prin combinarea calcarului și a pucioasei. În căldura intensă, multe obiecte au fost arse în orașe. Aici avem puțin material care fierbea la partea superioară, dar care avea restul grupată la partea inferioară, creând bază solidă. Aici găsim un lucru neobișnuit, o anomalie care nu se găsește în alte zone din țară. Iată aici un alt exemplu de substanță ce a fost topită de căldură extremă pe care Dumnezeu a făcut să cadă de sus. Mergând mai departe pe teren, găsim un strat neobișnuit de ipsos. Sub cristale se află un strat de ipsos alb, iar de desubt cenușă gri, toate acestea fiind create de imensa căldură ce a mistuit aceste orașe păcătoase de-a lungul Mării Moarte. Încă o dată, în plus, ne întâlnim cu ipsosul, de asta dată într-o formațiune circulară de cristale, toate iradiind înspre afară. Atunci Domnul a făcut să ploaie peste Sodoma și peste Gomora pucioasă și foc de la Domnul din cer. Sulful. Prima noastră mostră se găsește aici, după ce s-a rostogolit dintr-o zonă mai înaltă. Acesta este semnul ceresc lăsat, care dovedește că sunt zonele adevărate ale Sodomei și Gomorei. Ron Wyatt a fost descoperitorul original al acestor orașe în 1989 și acum el ne va descrie pucioasa găsită aici. Ne găsim jos, în Sodoma și Gomora încă. În fața dumneavoastră puteți vedea niște pete neobișnuite. Să zicem, un strat de cenușă. Nu este piatră, este cenușă. Acum să ne apropiem pentru a lua o mostră. Puteți vedea că sunt pete de formă circulară. Să ne apropiem puțin mai mult aici să vedem că în interiorul fiecăreia există pucioasă. Aceasta în majoritatea petelor, dar sunt și fără pucioasă. Vom lua multe specimene de pucioasă și le vom pune în pungă. Vedem că cele ce nu au pucioasă au un centru foarte negru, unde a fost o căldură mai intensă. Ne mișcăm spre această zonă. Încă găsim mostre de pucioasă prezente. Vom lua o panoramă a locului pentru ca dumneavoastră să puteți vedea ceea ce facem aici. Și vom recolecta această mostră într-o pungă. Voi încerca să folosesc acest briceag. Nu este foarte ascuțit. Iată, aici este. În pungă avem mai multe. Și miroase și are gustul de pucioasă. Biblia ne spune că a plouat foc și pucioasă asupra Sodomei și Gomorei, ceea ce puteți observa și dumneavoastră aici. Este o varietate a mărimii de pete cu pucioasă arsă care a lovit și ceea ce găsim este pentru că Dumnezeu a făcut să plouă foc și pucioasă. Iar Biblia dă o perfectă descriere a acestui fapt. A căzut exact cum cade o ploaie.
Și, desigur, căldura acumulată a acestei ploi a incendiat tot orașul. Punctul ridicat de aprindere a calcinat toate materialele de aici, piatra, oamenii, iar această pucioasă a continuat să ardă și să vitrifice materialul în jurul său și după ce s-a ars totul, apoi desigur s-a stins datorită includerii pucioasei în capsule închise, din lipsa oxigenului. Există fragmente de mărimi diferite de pucioasă. Și există milioane în cenușa pe care o avem aici. Unele din ele le-am fisurat pentru ca dumneavoastră să puteți vedea interiorul de pucioasă, iar altele le-am lăsat intacte. Dar aici sunt milioane, așa că aceasta demonstrează că este adevărat că Dumnezeu a făcut să plouă foc și pucioasă în aceste orașe. Și dacă veți căuta în dicționar cuvântul pucioasă, veți găsi că este sulf. O bucată din pucioasa din orașele acestea a fost aprinsă noaptea și repede s-a văzut o flacără albastră frumoasă produsă de pucioasa arsă. Un miros foarte puternic a sulf s-a răspândit în aer și produce amețeală dacă se inhalează fumul direct. Explorând în continuare orașele, găsim mai multe pucioase de diferite forme și mărimi. Mai multe mostre au fost târâte la baza dealului și le adăugăm la colecția noastră. Această pucioasă este sulf alb monoclinic, copt, la temperaturi foarte înalte. Este foarte diferit de pucioasa naturală găsită în zonele geotermice. S-au dus mostre la un laborator pentru analiză. Fiecare mostră a fost separată cu multă grijă și pregătită pentru analiză, îndepărtând partea exterioară. În continuare, mostrele se usucă și se așează într-o mașină de măcinat pietre. În continuare s-au pus într-o mașină pentru a analiza cu raze X semi-cuantitativă. Fiecare mostră a fost transportată individual la camera de analiză. Rezultatele au fost surprinzătoare și au demonstrat că mostrele erau 98% pucioasă pură, spre deosebire de orice altă pucioasă găsită pe pământ. Această pucioasă coaptă este semnul ceresc lăsat pentru a arăta lumii, fără nicio urmă de îndoială, că din porunca Domnului au fost distruse orașele acestea păcătoase. Criticii au spus că pucioasa era de proveniență vulcanică, dar acest tip de pucioasă are doar 40% de sulf și este de o formă cristalină diferită de cea albă, formată în zone compacte monoclinice, cum se găsește în orașele arse de vulcani astăzi. Alt grup de cenușă conține bucăți de pucioasă într-o cămașă circulară de pucioasă arsă, iar în interior pucioasa nearsă. Acest morman de material conține un capac ce se desprinde cu ușurință, descoperind pepita rotundă de pucioasă în interior. Pe măsură ce privim spre extrema sudică a Mării Moarte, putem vedea peninsula Elisan în Iordania. Se pare că orașul Gomora se extindea spre această peninsulă în zilele lui Lot. Se pot observa formațiunile acestea albe în tot teritoriul. Se văd formațiuni de cenușă în pereți ce se extind în unghiul de 90 de grade. De asemenea, putem vedea mormane de ipsos răspândite pe sol, ca acestea de aici. De asemenea, se găsește pucioasă în această zonă.
Deși pare incredibil, o biserică din era bizantină s-a construit aici, cum se indică în acest panou, pentru că zona era cunoscută datorită semnificației biblice. Întorcându-ne la locul propriu-zis al Gomorei, putem vedea cenușa albă. Structurile de închinare construite pe vreun acropolis sau loc înalt. Atât un sfinx cât și un zegurat se văd aici, unul lângă celălalt, foarte asemănător cum sunt în Egipt, cu sfinxul și piramidele construite în apropiere una de cealaltă. Inspecționând Gomora, alți vizitanți au venit pentru a vedea formațiunile neobișnuite. Sfinxul este făcut dintr-un material alb, mai alb decât cenușa ce îl înconjoară. Probabil că a fost construit cu materiale mai scumpe și dedicat zeilor păgâni. Sfinxul reprezintă un zeu de protecție, dar chiar și el a fost mistuit de flăcări. Are vreo 9 metri lungime și este destul de impresionant, atât în formă cât și în mărime. Odihnindu-se lângă el, se află zeguratul cu formă simetrică și de asemenea constă dintr-un material alb special. Aici putem vedea un zegurat alături de un turn simetric. În continuare putem vedea o ușă în formă de arc între doi stâlpi și, încă o dată, o altă fereastră în formă de arc. Dacă cercetăm relieful cu atenție, ochii noștri observă o formațiune albă și înaltă la distanță. Când ne apropiem de ea, putem vedea că este în formă de zegurat. Rezultă că în realitate sunt 2 zegurați pe acest înalt acropolis. Pe când ne aflam opriți lângă unul din zegurați, echipa noastră a găsit exemplare perfecte de pucioasă arsă, în care se răcise lichidul de foc și pucioasă, formând o carapace dură, cristalină, în jurul pucioasei arse ascunse în interior. Pe partea exterioară a zeguratului ne întâlnim cu o altă bucată de pucioasă arsă în peretele formațiunii. A fost deschis cu ajutorul unui cuțit, revelând pucioasa pură în interior. Odihnindu-se într-o proeminență a zeguratului, găsim o altă mostră de pucioasă care, desfăcând-o cu cuțitul, a dat la iveală pucioasa pură. Însă proba cea mai impresionantă este acest fragment osos incinerat, pe care l-a lăsat vreun suflet pierdut din Gomora. Măduva osoasă din interior s-a copt până a devenit albă. Acesta este o mișcătoare mărturie a puterii lui Dumnezeu pentru a distruge pe aceia care îl resping pe Duhul Sfânt. Facem noi voia lui Dumnezeu permițând Duhului Sfânt să ne călăuzească în ascultare sau suntem dintre cei răzvrătiți și pierduți? Există un eveniment viitor, ce se menționează în Apocalipsa, dar că despre fricoși, necredincioși, scârboși, ucigași, curvari, vrăjitori, închinători la idoli și toți mincinoșii, partea lor este în iazul care arde cu foc și cu pucioasă, adică moartea a doua. Căci iată, vine ziua care va arde ca un cuptor, toți cei trufași și toți cei răi vor fi ca miriștea. Ziua care vine îi va arde, zice Domnul oștirilor, și nu le va lăsa nici rădăcină, nici ramură. Suprafața pământului va fi ca un lac de foc și toți păcătoșii care nu s-au pocăit vor fi mistuiți de foc și pucioasă, așa cum Sodoma și Gomora au fost distruse. Prietene, există doar o cale de a scăpa de pedeapsa prin flăcări a morții a doua și aceasta este prin Iisus Hristos. Nu ai dori să-ți predai viața ta Lui chiar astăzi?